trimis de Domnul Iisus. Prima lucru pe care eu fac totdeauna, mă uit la fața, cum se zice? Fața oamenii. Adevărat, dacă Hristos a înviat, cum trebuie să fim? Cu bucurie! Cu bucurie! Problema nu este Dumnezeu, problema suntem noi. Problema suntem noi. A fost o femeie în Italia care m-a spus, s-a rugat 50 de ani și Dumnezeu n-a răspuns. Deodată așa am spus, cine e Dumnezeu ăsta? E un Dumnezeu surd, mut? Dumnezeu care nu înțelege? Dumnezeu care a făcut gura și urechi? Dumnezeu 50 de ani, Dumnezeu n-a ascultat rugăciunea. Și după asta am început să vorbesc cu femeia aceasta. Ce îmi spunea femeia? Bărbatul ei s-a omorât, s-a spinzurat și fata cea mai mare s-a spinzurat și fata pe care avea, femeia aceasta trăia un duh de frică. Și totul se gândea că fata trebuie să facă aceeași lucru. Și am spus cum noi putem să ne rugăm dacă eu vorbesc cu Dumnezeu și după asta să fie frământat cu gândurile negative. Se poate, rugăciunea n-are sensul. Ne încredem de plin în Dumnezeu, nu ne încredem. Vreau să vă spun un lucru care s-a întâmplat acum câteva ani. Am fost lângă Cluj acum câteva ani. Frații m-au făcut să predic în mai multe biserici. Toată ziua. Și nimeni nu s-a gândit să mă dea de mâncare. Mi-era foame. Și stomac gol. La un moment dat în tren am început să mă rog. Doamne, am muncit pentru tine, pregătesc și tu mămăligă cârnat. Pregătesc mămăligă cârnat. Am fost la Cluj. Tineri m-au spus, hai să mergem la restaurant să mâncăm. Am spus, nu. Eu vreau să mă duc la cineva aici, un fratele Cadar, pe care niciodată n-am fost la el acasă. Mă duc acolo, eu sunt obosit. M-am dus la el acasă, el care niciodată nu m-a văzut, a spus, cine ești tu? Am spus, eu sunt ginerul lui domnul Predatu din Craiova. Noi nu te cunoaștem. Mai bine să dăm telefon în Craiova. Au dat telefon la tata socru și tata socru a spus, bine, e cali, puteți să le primiți în casă. M-am dus în casă, m-am spălat, pe masă era mămăligă ocârnată. Așa Dumnezeu e bun. Și chiar la lucruri mici Dumnezeu ascultă rugăciunea. Frați și surori, este un verset în cuvântul Domnului, spune, Dumnezeu a făcut omul după chipul lui. Noi suntem chipul lui Dumnezeu. Suntem chipul lui Dumnezeu. Ce înseamnă? Ați auzit într-o zi că Dumnezeu era bolnav? Dacă Dumnezeu n-a făcut după chipul lui, de ce să ne îmbolnăvim și noi? De ce să ne îmbolnăvim și noi? Dacă chipul lui Dumnezeu este în noi, este în noi, cum așa Duhul de boală poate să fie mai puternic decât Duhul lui Dumnezeu? Problema nu este Dumnezeu, problema suntem noi. Problema suntem noi, frați și surori. Hai să vă spun un lucru. Să fiți foarte atent ce spuneți din gură. Să fiți foarte atent ce spune din gura ta. Tata socru spunea totdeauna, vreau să mor după ce vede nepoții mei. După ce a văzut pe nepot, a murit. A murit. O femeie în Italia,
care era bolnav, am fost la ea, am rugat și la un moment dat, durere care era puternică, a spus, Cali, du-te-mi la spital, vreau să mor acolo. L-am dus la spital, când a intrat în spital, a murit pe loc. A murit pe loc. Să fim foarte atenți ce noi spunem din gura. În gura noastră trebuie să fie cuvântul lui Dumnezeu. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Și cuvântul era Dumnezeu. Când eu mărturisesc cuvântul, mărturisesc puterea lui Dumnezeu. A fost un pastor pe care am cunoscut în Italia, care avea un băiat care era bolnav. Băiatul avea o boală incurabilă. Și am fost acolo, n-am rugat foarte mult. Știu ce era? Tata pastor se ruga Dumnezeu să le dea boala copii, el să moare și copiii să fie vindecat. Tata a avut boala și copiii a fost vindecată și tata a murit după. Unde noi scoatem verset din Biblia, să spunem așa? De unde e scris verset așa? Când citim cuvântul lui Dumnezeu, spune, Dumnezeu a văzut tot ce a făcut era bun. Tot ce a făcut Dumnezeu era bun. Dumnezeu n-a făcut ceva rău împotriva omului. Adam și Eva, când erau cu Dumnezeu, avea problema cu lei. De ce? Era prezența lui Dumnezeu. Daniel în groapa lei. Lei n-au putut să se atingă de Daniel. De ce? Prezența lui Dumnezeu era cu Daniel. 3 tineri care era în cuptor, focul a putut să se atingă de ei. De ce? Când eu sunt cu Dumnezeu, nimeni nu poate să se atingă de mine. Nimeni nu poate să se atingă de trupul meu. Aceeași Dumnezeu care a făcut foc. Și dacă eu sunt cu Dumnezeu, focul nu poate să se atingă de trupul meu. Nici nu poate să arde pe Dumnezeu din cauza că Dumnezeu este cu mine. Frați și surori, Dumnezeu n-a făcut după chipul Lui. După chipul Lui și asemănarea Lui. Niciodată, dacă cineva spune tu nu ești frumos sau urât, să nu accepte lucrul acesta. Eu sunt frumos. Eu sunt frumos din cauza că Dumnezeu m-a făcut după chipul Lui și asemănarea Lui. V-ați gândit, frați și surori, dacă fiecare dintre noi începem să vedem soțul și soția să vadă în nevasta chipul lui Dumnezeu, vor fi probleme în familia? Atunci, unde e problema? Și după asta mergem la rugăciune, Doamne, schimbă soția mea, Doamne, schimbă bărbatul meu. Oh! Avem nevoie. Frați și surori, uitați-vă, când cade un avion, ce caută mai întâi? Cutia neagră. Și Duhul lui Dumnezeu ce caută seara aceasta? Cutia neagră care e mintea noastră. Vreau să ne elibereze de cutia neagră care ne fac necazurile, care ne fac problema. Gândurile noastre nu sunt gândurile lui Dumnezeu. Nu sunt gândurile lui Dumnezeu. V-ați gândit, dragostea lui Dumnezeu, bunătatea lui Dumnezeu. Frați și surori, ne lipsesc trăirea cuvântul. Și dacă frații au vorbit de pocăință, au vorbit să ne întoarcem la Dumnezeu. De ce? Să capătăm imaginea lui Dumnezeu care a pus în noi. Noi suntem chipul lui Dumnezeu. Dacă din gura mea
eu vorbesc urât, dacă din gura mea eu mărturisesc necredința mea, eu mă duc împotriva cuvântul Domnului. Îmi place foarte multe copii. Eu când văd copii, trebuie să mă ating de copii. Am fost la Sibiu anul trecut și am fost la o biserică acolo. A fost o soră cu un copii tineri, tot copii se uita la mine, și la un moment dat copii s-a apropiat de mine și m-a spus: cum te-ai făcut așa negru? Ha? Sincer, copii a fost sincer cu mine. Și ce am spus? Am spus: mai uite, eu când eram mică am mâncat prea multă ciocolată. Vă spun sincer că am mâncat prea multă ciocolată. Și anul acesta am fost în Sibiu, mă întâlnesc cu mama și cu copii și mama îmi spunea: de atunci copii nu mănâncă ciocolată. Nu mai mănâncă ciocolată. Uitați-vă credința pe care au copii. Credința pe care au copii. Frați și surori, când noi vorbim de cuvântul lui Dumnezeu, nu e cuvântul lui fratele Caba, nu e cuvântul lui Cali, e cuvântul lui Domnul. Să ne încredem de plin. Să ne încredem de plin. Cuvântul Domnului este viața. Ieri, fratele Florin a vorbit, noi trebuie să trăim supranatural. Sai, când tu trăiesc în împărăția lui Dumnezeu, trăiesc cu legile lui Dumnezeu. Trăiesc cu legile lui Dumnezeu, nu cu mintea mea. Am fost în sud de Italia, după seara de rugăciune, vine o femeie care a vrut să mă salute, m-a dat mâna dreaptă. Și eu nu știu ce s-a întâmplat. În loc să dau mâna mea dreaptă, eu cu mâna mea dreaptă m-am dus să mă ating de mâna stângă de femeia respectiv. Nu știam de ce. Mă întorc acasă, o lună după m-am întors în Sicilia. Știu ce m-a spus femeia. De când s-a născut, avea mâna stângă, paralizat, nu era capabilă să ia nici pahar. Și când am atins mâna lui, Domnul l-a vindecat pe loc. Fără rugăciunea. Uitați-vă ungerea care trebuie să fie peste noi. Prezența Duhului Dumnezeu în noi. Noi trăim în împărăția lui Dumnezeu, cu legile lui Dumnezeu. Domnul Iisus, înainte să începe misiunile sale, a petrecut 40 de zile în rugăciunea. Cât timp noi avem pentru rugăciunea? Cât timp noi avem pentru rugăciunea, frați și surori? În Italia, când facem întâlnirea de rugăciune, eu aduc totdeauna un baston, cum se zice, baston, din lemne. Și mă uit la fața oamenilor. După ce se termină, eu mă duc la ușă. Dacă fața ta nu este schimbat, cu baston pe capul. Facem mormântare acolo. Frați și surori, e așa, prezența lui Dumnezeu este viața. Nu puteți să vă întoarceți luni acasă așa cum au venit aici. Dumnezeu este bun. El este bun. El este bun. El este mare. Și Dumnezeu este atotputernic. Gândiți-vă la Romani, capitolul 8. Este un verset care sunt 3 luni pe care sta să meditez versetul acesta. Și spune: dacă Duhul cel a înviat pe Iisus dintre cei morți, locuiește unde? Locuiește unde? În tine, în mine. Și atunci, hai să vă spun un lucru. Duhul de depresie e mai puternic decât Duhul de viață care este în mine? Duhul de frică e mai puternic decât Duhul de viață care este în mine? Și atunci, de ce
ne întâlnim cu mai multe credincioși care trăiesc duhul de depresie, duhul de boală. Cum se poate? Fraților, hai să ne întoarcem la Iisus Hristos. Hai să recunoaștem puterea care este în noi. Nu știu câte răbdare are Dumnezeu cu noi. Câte răbdare are Dumnezeu din cauza că Dumnezeu a pus totul pe masă. Ia și mănâncă. Și noi? M-am întâlnit cu o femeie după rugăciune care avea o mașină care era pe panta. Și în fața mașinii era altă mașină. Eu era lângă femeia aceasta afară și nu știu ce s-a întâmplat femeia și spunea, uite, în fața ta este o mașină, pune frână. Și el n-a pus frână, mașina s-a dus să lovesc mașina care era în fața. Și a ieșit de acolo, am spus, femeia, de ce n-ai pus picior pe frână? Eu am apelat la îngerul meu păzitor să pune frână pe mașină. Ai picior? De ce nu folosesc picior să pune frână? Uite, aceeași lucru și noi facem cu Dumnezeu. Aceeași lucru. E nevoie, frați și surori, Dumnezeu să elibereze mintea noastră. Adevărul va face slobozul. Adevărul ne va apropia mai mult de Dumnezeu. Mare este Dumnezeu nostru. Frați și surori, eu spun totdeauna în Italia, dacă mergeți în Italia, eu spun că Dumnezeu este bun, Dio e buono. Sunt multe oameni când au o problemă se opresc pe drum care vine la ei și începe să strigă mai tare că Dumnezeu e bun, e bun. Dacă tu strigă că Dumnezeu e bun, nu poate Dumnezeu să nu te dea răspuns la strigatul pe care ai făcut. Recunoaștem că El este bun. El este atotputernic. Frați și surori, trebuie, eu cred, așa cum am auzit lucrarea care a fost, cel rău a început să distrugere multe dintre noi. Chiar și familie. Și atâta bolile. Acum 3 luni m-am rugat pentru o femeie care era stăpânită de duhuri necurate. Știu ce a ieșit din gură? Un cui așa mare a ieșit din gura femeia. A ieșit și Domnul l-a liberat pe loc. Puterea care este în noi. Nu suntem noi să trăim duhul de frică. Ce spune la Psalm 6? Psalm 6, verset 3. Când privesc cerurile, lucrarea mâinile tale, luna și stele pe care le-ai făcut. Lucrarea mâinile tale. Davide avea intimitatea aceasta cu Dumnezeu. Dumnezeu are mâinile? Nu! Dumnezeu este Duhul. Și David, în intimitatea aceasta, el trăia cu Dumnezeu. Ezechiel, capitolul 37, spune, mâina Domnului era peste mine. Ce ar fi? Și noi, fiecare seară, fiecare dimineață, să simțim mâina Domnului? Ce ar fi, frați și surori? Nu e Dumnezeu care nu e aproape. Dumnezeu este Tatăl meu. Dumnezeu este prietenul meu. Dumnezeu este cu mine, va fi totdeauna cu noi? Adevărat. Dacă e rugul aprins, trebuie să punem focul seara aceasta. Trebuie să punem focul. Focul când arde. Și focul aceasta, Duhul lui Dumnezeu care este în noi, e așa puternic. Numai cineva să se apropie de mine, Duhul lui Dumnezeu să lucreze. Duhul lui Dumnezeu să vindece. Să învățăm un lucru. Azi am văzut chiar în Italia multe care credincioși și noi credem mai mult la lucruri rele că la lucruri pozitive. Dacă doctorul spune că ai cancer, cancerul e mai puternic decât puterea lui Dumnezeu? Atunci, unde e problema?
A fost o soră la București pe care l-am cunoscut când avea 10 ani și venea la rugăciune. Și la internat la București avea un cancer. Și m-a chemat din Italia, eu am venit din Italia la București să ne rugăm. Și sora îmi spunea că de fiecare dată, când doctorul venea în vizită, spunea că boala lui e gravă, trebuie să moare. Știu că vorba ucide. O vorba urită ucide. Și sora n-a putut. Și am spus, mai sora, uite, tu trebuie să te rogi. Când vine doctorul în vizită, roagă-te pentru ei, Dumnezeu să schimbe vorbele lor. Dumnezeu să schimbe. Așa a fost doctor care spunea că era grav, când venea acolo în vizită, spunea că sora, nu e chiar așa, noi n-am gândit, nu e așa grav. Știu ce s-a întâmplat în puțin timp, a spus că n-are nimic. Să învățăm, frați și surori, să ascultăm de Duhul lui Dumnezeu. Eu cred că noi tot avem mobil aici, Eu vă dau un consiliu. Mergeți să cumpărați mobilul lui Duhul Sfânt. Nu trebuie să da bani. E gratis. Mobil pe care noi avem, când intră în tunel, nu funcționează. Me Duhul lui Dumnezeu, chiar în tunel, chiar când iese în tuneric, Duhul lui Dumnezeu te va vorbi. Duhul Domnului te va vorbi. Ai vreau să vă pun o întrebare. Știu cine a inventat mobil? Cine a folosit prima mobil? Cine a fost? Nu știți. E ușor. Sutașii, ce a spus lui Iisus? Spune numai o vorbă, slujitor meu va fi vindicat. Cine poate să oprească puterea Duhului? Nimeni nu poate să oprească puterea Duhului. Noi putem să ne rugăm pentru prieteni, pentru oameni care sunt în familia și nimeni nu poate să oprească puterea Duhului. Nimeni. Și Domnul Iisus spune, cuvântul meu este Duhul și viața. Cuvântul meu este Duhul și viața. Aș vrea seara aceasta, cuvântul pe care noi am auzit, să intre în mintea noastră, să libereze mintea noastră. Am avut o soră care venea la întâlnirea de rugăciune și după 5 minute se ducea afară. Fiecare dată, după 5 minute se ducea afară. Și am spus, sora, eu nu vorbesc frumos? De ce după 5 minute tu... Știu ce m-a spus sora? Fratele Cali, ce am auzit în 5 minute, vreau să trăiesc, să pun în practică, decât să asculte mai mult. Așa trebuie să facem, frați și surori. Cuvântul lui Dumnezeu este puterea. Este o putere. Și când noi vorbim din cuvântul lui Dumnezeu, transmitem Duhul lui Dumnezeu. La Numere, capitolul 11, dacă eu nu greșesc, era poporul lui Dumnezeu care a avut nevoie să mănâncă carne. Și era saturat să mănâncă numai mană. Și ce spune Domnul? Spune lui Moise, voi lua din Duhul care este peste tine și voi pune peste 70 de bătrâni și vor începe să prorocească. M-am gândit la lucrul aceasta, frați și surori. De multe ori vine oamenii, roagă-te pentru soțul meu, pentru copiii mei. Ce ar fi să facem luni când ne întoarcem acasă? Domnul să ia Duhul Domnului care este peste fiecare noi să transmite și la soțul ei și la copii. Așa să vă rugați să fim plini de Duhul, frați și surori. Să ne rugăm să fim plini de Duhul. Cea mai mare cadou pe care Dumnezeu vreau să fac, să ne umple pe noi totul de puterea Duhului. Să ne umple, frați și surori. E minunat cuvântul Domnului. Acum,
M-am întâlnit cu un preot la Biserica Catolică în Italia. Și predicam în biserică. El era un gay. Ha? Și deodată așa, când a auzit cuvântul, a venit la mine și m-a spus că Ali, uite, viața mea nu e curat înaintea lui Dumnezeu. Nu știu cum să ieși de problema asta. Și plângea preotul. Cuvântul care a fost atins de inima lui. N-am rugat, frați și surori, am spus mai ce răspunderea tu ai în fața lui Dumnezeu. S-a întors acasă, tot me chema prin rugăciunea. Știu ce a făcut Dumnezeu? L-a eliberat complet de duhul aceasta. Și acum, unde predica, toată biserica e plină. M-a rugat să mă duc acolo să predică în biserica respectivă. Și oameni care se preda pentru Domnul. Multe suflete. Duhul Domnului a început să mișke suflete care sunt curate înaintea lui Dumnezeu. Frați și surori, așa cum spunea fratele, multe credincioși sunt adormite. Hai să ne trezim. Hai să ne pocăim, frate. Nu mai este timpul. Nu mai este timpul. Trenul care se duce în veșnicia nu trece de 2 ore, de 3 ori. Trece odată. Când ai pierdut trenul acesta, ai pierdut veșnicie. Ai pierdut veșnicie, frați și surori. Mare este Dumnezeu nostru. Merită. Știu că eu spune totdeauna, Doamne, da-mi 150 de ani. De ce 150 de ani? 150 de ani pot să aducă multe suflete la mântuirea. Și Dumnezeu va da puterea. V-ați gândit, Dumnezeu a suflat Duhul de viață? N-a suflat Duhul de viață pe 30 de ani, 80 de ani. Pentru toată veșnicia. Păcatul care a intrat a adus moartea. Și Domnul Iisus a venit. Și ce a spus Domnul Iisus? Cine crede în mine are viața veșnică. Are viața veșnică. Eu nu pot să suport să vadă un credincios că e triste. Nu pot. Me vine voi să dau un picior. Frați, dacă noi spunem adevărat, Iisus a înviat. A înviat adevărat. A înviat adevărat. Și Duhul lui Hristos, care a dat viața lui Hristos, locuiește în mine. Locuiește în mine, frați și surori. Și eu trebuie să trăiesc. Am fost, frați și surori, Dumnezeu așa bun. Am fost odată în Viena, tot o familie, care m-au rugat să vină pentru copii care erau bolnavi de la naștere. Și am plecat dimineața din Italia cu mașina, la 3 am ajuns în Viena. Ce au făcut frații? M-au dus direct la spital, unde era copii. Vede copii cum ai multe tuburi în nasul, în gura, vena, toate astea. Mi-era cam, cum se zice, frică. Și Duhul Domnului îmi spune, copii e sănătos, n-are nimic. Spune la părinți să ia copii să plec de la spital. Ce noi vedeam și ce noi auzim, am spus la părinți, s-a luat copii, s-a plecat, copii e sănătos. Părinții au fost cam frică, să nu doctor să spune că eu sunt o sectă. M-am dus acasă cu mama și cu tata, copii care era la spital. Când am ajuns acolo, mama începe să-mi spune, când a născut copii, a auzit doctor care spunea copii e sănătos, trebuie să ia organul lui copii, să dea la cineva care are nevoie. Și atunci m-am dat seama ce m-a spus Duhul lui Dumnezeu, că copii e sănătos. Și imediat, așa Dumnezeu a trimis un medic, un doctor, ne-am dus cu medicul la spital și l-am luat copii. Copii are acum 25 de ani, n-are nimic. N-are nimic, frați și surori. Să fim atenți, cel rău nu poate să înșală copiii lui Dumnezeu dacă adevărat Duhul lui Dumnezeu trăiesc în noi. Nu poate să te înșală.
Dacă adevărat ai intimitatea aceasta, trăiesc cu Dumnezeu și trăiesc cuvântul lui Dumnezeu, cel rău n-are puterea. Trebuie să ne fie frică. Cel rău trebuie să fie frică de noi. V-ați gândit la Domnul Iisus Hristos? Duhurile necurat care se apropia de Iisus Hristos, ce spunea? De ce ai venit să ne turmenteze, în italiană zice, să turbură înainte de timp. Ce au recunoscut în Iisus Hristos? Puterea Duhului. Puterea Duhului care este în fiecare dintre noi, care Duhul lui Dumnezeu vrea să locuiască în noi. De multe ori noi mergem la stânga, la dreapta să căutăm puterea lui Dumnezeu, oamenii să se roagă. Știu, poți să descoperi Duhul lui Dumnezeu în casa ta? În casa ta! Adevărat, biserica începe în casa ta. Sai, de multe ori ne punem la masă, soțul și soția, mâncăm. Ca să ne rugăm împreună, am avut niște vecini acolo, soțul și soția, care se certa totdeauna și se auzea pe totul strada. Într-o zi au venit la noi ca să cere sfatul și am spus, uitați-vă, când lucrul nu merge în familie, toată lumea știe că nu merge. De ce să nu vă rugați mai tare să aude toate strazile? De ce să nu ne rugăm mai tare să aude oamenii? Numai ca să scoatem vorbele care nu sunt bune, le scoatem imediat. Suntem ca auzite de Duhul lui Dumnezeu? Hai, frate și surori, hai să ne pocăim. Hai să ne întoarcem la Domnul. Hai să spunem seara aceasta, Doamne, cuvântul Tău este viața. Doamne, m-ai făcut după chipul Tău. Vreau chipul Tău să rămâne toată viața mea. Dumnezeu este bun. Frați și surori, Dumnezeu este bun. Știu ce este. Citind Faptele Apostolilor, la umbra lui Pietru, bolnavi erau vindecat. Erau vindecat. Ce ar fi și noi tot la umbra ta, oameni să fie vindecat? Duhul Domnului nu e numai pentru noi care suntem pastori, este pentru noi tot. La Psalm 6 spune un lucru. L-ai făcut cu putință mai prejos decât Dumnezeu și l-ai încunorat cu slava. Noi suntem slava lui Dumnezeu. Noi suntem slava lui Dumnezeu. Niciodată ai problema, ai necazul, să știe că eu sunt slava lui Dumnezeu. Eu sunt slava lui Dumnezeu. Să mărturisim cu gura. Am zis, de multe ori mergem la rugăciune. Doamne, îndură-te, Doamne, ai milă. Domnul Iisus a îndurat 2000 de ani. A plătit tot. De ce să mă duc acolo în fața, îndură-te, Doamne, ai milă. Când El a plătit tot și noi trebuie să, chiar când ne rugăm, cu autoritate. Frați și surori, nu trebuie, uitați-vă, când cineva are cancerul nu ierte, te distruge completamente și fizic. De ce eu nu pot să zic Duhul de cancer? De ce nu pot să zic bate-ne în nume de Iisus? Ca să stăm acolo. Știu, noi putem să plângem ani. Nu trebuie să vă gândiți că asta impresionează pe Dumnezeu. Dumnezeu nu are nevoie de lacrimile tale. Nu are nevoie, are nevoie de credința ta. Are nevoie de credința ta. Pune în moto credința ta. Doamne, mare este Dumnezeu nostru. Și spune, l-ai dat stăpânirea peste lucrare mâinile tale. Dumnezeu ce-a dat stăpânirea peste lucrarea lui Dumnezeu. Noi l-a dat stăpânirea, frați și surori, ascultați cuvântul lui Dumnezeu. A dat stăpânirea peste lucrarea lui. Noi suntem stăpâni. Am văzut aici, au venit jandarme cu pistoale aici.
N-am văzut că ei când l-au văzut au început să tremur. Am văzut că s-a făcut să arate că ei sunt jandarme. E noi suntem jandarme lui Dumnezeu? Suntem ambasadorul lui Iisus Hristos? De ce să umblăm cu frica? De ce? Frați și surori, multe spune că e sfințenia când ai capul 40 de grade. Nu asta. Trăiesc înăuntru cuvântul Domnului. Trăiesc ce ai primit. Dumnezeu ne-a dat stăpânirea peste lucrarea Lui, mâinile tale, și după ce spune cuvântul, l-ai pus sub picioarele Lui. Totul e spus la picioarele tale. Ne lipsesc cuvântul. Frați și surori, vreau să vă dau un consiliu. Când vă rugați, să vă rugați cu cuvântul. Să cunoaștem cuvântul. Dacă n-ai cuvântul, cel rău vine cu atâta gândurile, cu atâta frământarile. Eu totdeauna rămân în cuvântul. Făgăduința lui Dumnezeu e asta. Cel rău n-are loc să mă deranjeze. Totul e pus la piciorul tău. Hai! Mare este Dumnezeu nostru. Frate, mare este Dumnezeu nostru. Asta trebuie să strigăm când te întorci acasă. Să nu-ți fie rușine să spune că Dumnezeu e bun. Dumnezeu e mare. Și dacă oamenii te bat joc de tine, un lucru pe care eu știu că Dumnezeu e mare. Știu ce este. Ne întoarcem luni acasă. Te vede cu bucurie. Și sunt persoane care sunt supărate când te vede cu bucurie. Când te vede tristă. Eu spun totdeauna în Italia, trebuie să ne întoarcem cu bucurie. Dacă oamenii te întreabă, unde ai fost? Unde ai fost să ai așa bucurie și pace? Știu unde am fost? Am fost acolo la discoteca Duhul Sfânt care m-a făcut să mă bucur. Așa trebuie să fie, frați și surori. La discoteca lui Iisus Hristos m-a făcut să mă bucur. Și mă duc acasă cu bucurie. Nu trebuie să... Uitați, multe tinere care se duc în discoteca pentru o plăcere care durează puțin timp. Bucuria lui Duhul Sfânt rămâne totdeauna. Și asta trebuie să aducem, frați și surori. Dumnezeu este bun. Seara aceasta aș vrea noi tot să dăm picior orice gândul care nu vine de la Dumnezeu. Sunteți de acord? Sunteți de acord? S-a terminat seara aceasta prin cuvântul, puterea lui Dumnezeu. Orice duh de frică, orice duh de boală, orice duh care de depresia, în numele lui Iisus Hristos să plecă. În numele lui Iisus Hristos să plecă. Multe credincioși petrece timp. Mi doare piciorul, mi doare spatele. Și cel rău spune, am găsit cineva cu care pot să lucrez. Am găsit pe cineva. Mărturisesc vindicarea ta. Știu ce vreau să fac de voi tot. Eu vă iubesc foarte mult. Vreau să vă fac pe voi tot nebun pentru Hristos. Sunteți de acord? Să fim tot nebun pentru Hristos. Ce noi vom spune, mărturia, cuvântul Domnului, cel rău va fi frică de noi. Dumnezeu e mare, frați și surori. Este mare. Aș vrea că zilele pe care vom trece aici să fie pentru fiecare dintre noi binecuvântare. Binecuvântare. Eu sunt convins, așa cum spunea fratele, va fi o binecuvântare și o schimbare. O schimbare pentru fiecare dintre noi. O schimbare. Bun este Dumnezeu. Ce pot să spun? Dumnezeu este bun. Dumnezeu este bun. Eu niciodată n-am cerut mașină. Și eu umblă mult. Și într-o zi m-am pus în camera mea și am început să mă rog, Doamne, am nevoie de o mașină bună, am nevoie de o mașină bună. Pentru lucrarea ta, pentru slava ta, nu pentru mine.
Mi cheamă cineva la telefon, Cali, uite, vreau să cumpăr o mașină nouă pentru tine. Frați și surori, trebuie să avem intimitatea aceasta cu Dumnezeu. Dumnezeu, așa cum noi ne-am învățat că e departe, nu, e Dumnezeu, e aproape. Dumnezeu e Tatăl meu. Toate lucrurile pe care noi vedem aparține Tatăl meu și eu sunt copia lui Dumnezeu. Iov era bogat, Abraham era bogat, numai să știe să folosesc bogăția pentru slava lui Dumnezeu. Nu este mașina mea, e mașina Domnului. Oricine care are nevoie poate să folosesc mașina mea. Toate lucrurile pe care... Este cineva care s-a născut cu o casă, cu o mașină? Nimeni. Și când vom pleca de pe lumea aceasta, vom aduce mașină și bani? A fost în Italia acum cel mai mare șef de Fiat, Marchione, e mort, a murit. Nu știu câte milioane a lăsat. Și eu m-am pus pe gând, oamenii ăsta care umblă ziua și noaptea pentru bani, arrivă o clipă și lasă tot. Dumnezeu a pregătit pentru noi viața veșnică. Asigurarea pentru viața veșnică. Dacă tu crezi în Iisus Hristos, ai viața veșnică. Dumnezeu să ne ajute pe noi toți, frați și surori, și mâine și poi mâine să trăim cuvântul lui Dumnezeu. Să trăim cuvântul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu, orice boală, orice problemă pe care tu ai, să spune că trebuie să rămâne aici. V-ați gândit, când noi ne rugăm pentru bolnav, unde se duce bolile? Unde se duce bolile? Unde se duce? Domnul Iisus l-a luat deja 2000 de ani, l-a luat El. Și atunci de ce să mai facă problema? De ce să nu crede în puterea Lui? L-a luat 2000 de ani, l-a luat pe cruce. Oh, Dumnezeu e bun. El este bun. Hai să strigăm pe tot că Dumnezeu este bun. Dumnezeu este bun. El este bun. El este Tatăl meu. Aleluia. Hai să ne rugăm acum. Hai să ne ridicăm în picioare. Vreau să facem rugăciunea aceasta. Eu nu vreau să mă rog. Roagă-te. Fiecare să se roagă dinăuntru, să spune ce problemă are. Și mâine sau seara aceasta, Dumnezeu să te dea răspuns. Da, sunteți de acord? E ușor cineva să se pune aici, hai, roagă-te, roagă-te. Fiecare să se roagă cu inima sincer, cu inima curat. Și spune, Doamne, dă-mi răspuns. Psalmistul Davide, Psalmul 3 spune, eu am strigat la Domnul și Domnul mi-a răspuns. Aceeași lucru vrem să facem împreună. Dacă pot să strică mai tare, fac lucrul acesta. Să nu-ți fie rușine. Știu, când strigatele e mai puternic, Satana e frica de lucrul acesta. Hai să ne rugăm, frați și surori. Yes,
început când Creatorul a toplit cerul pământul, a făcut pe om din țărână, pentru ca să-i poarte micul. I-a făcut și un loc aparte, o grădină în Eden, și l-a așezat acolo, bucurându-se de el. Raiul, paradisul, cerul este locul minunat, pregătit pentru oricine are sufletul curat. Raiul, paradisul, cerul este locul minunat, pregătit pentru oricine are sufletul curat. Nu se poate spune încă prin cuvinte omenești ce frumos este locașul pregătit pentru aleși. Nici chiar mintea nu pătrunde ceea ce ne-a pregătit Dumnezeu, stăpânul nostru, care atâta ne-a iubit. Raiul, paradisul, cerul este locul minunat, pregătit pentru oricine are sufletul curat. Raiul, paradisul, cerul este locul minunat, pregătit pentru oricine are sufletul curat. Raiul, paradisul, este pentru cei ce l-au primit pe Iisus Hristos în inimile lor. Și vrem de la rugul aprins să mergem acasă plini de bucurie, căci raiul este al nostru, paradisul este al nostru. Hristos ne-a dat pe gratis raiul, paradisul, cerul este locul minunat. Raiul, paradisul, cerul este locul minunat, pregătit pentru oricine are sufletul curat. Raiul, paradisul, cerul este locul minunat, pregătit pentru oricine are sufletul curat. Este timpul să ne ridicăm! Mai adu-ți aminte, frate, Aleluia! de ale tale bune fapte, de focul dinainte, de dragostea fierbinte. Hai, ridică-te odată. Mai adu-ți aminte, frate, de ale tale bune fapte,
vorbește și te sfătuiește. Hai, ridică-te odată. Domnul astăzi glăsuiește celui ce păcătuiește. Vrea să-i dea iertare și înviorare. Hai, ridică-te odată. Domnul astăzi glăsuiește celui ce păcătuiește. Vrea să-ți dea iertare și înviorare. Hai, ridică-te odată. Hai, ridică-te odată. Poate e ultima dată când Domnul îți vorbește și te sfătuiește. Hai, ridică-te odată. Hai, ridică-te odată. Poate e ultima dată când Domnul îți vorbește și te sfătuiește. Hai, ridică-te odată. Aș vrea să vă întreb în seara aceasta, fraților, când trebuie să ne ridicăm, astăzi sau mâine? Astăzi, fraților, să ne trezim, astăzi să ne pocăim. Ajută-ne, Doamne, aleluia! Fraților, să ne trezim, Azi, de a să ne pocăim. ura, Ura și mândria să-i despară laconia. Hai, ridică-te odată. cu tot! Fraților, să ne trezim, de a să ne pocăim. Ura și mândria să dispară laconia. Hai, ridică-te